Este ora 7:30 dimineața. Frații Maria și Kiril Angel din satul Ekaterinovka au pornit spre școală. Drumul pe care l-au de parcurs este mai lung decât în anii precedenți și asta pentru că trebuie să meargă la școala din Cimișlia. Din cauza numărului mic de elevi, anul trecut gimnaziul din Ekaterinovka a fost reorganizat în școală primară grădiniță. Astfel, cei câțiva zeci de elevi au fost direcționați către alte instituții de învățământ. Îmi plăcea în Ekaterinovka școala deoarece mă sculam nu de vreme cum la Cimișlia și mă duceam pe jos, dar îmi place mai mult la Cimișlia de atât că acolo sunt mai multe învățători și acolo e mai interesant, mai mulți prieteni am. Ну, проблем нет насчет привезти до остановки, чтобы они на автобус поехали в школу. Автобус вовремя приезжает за детьми. Все тут собираются с нашего села. Ну, мы довольны. Cei peste 30 de copii din satul Ekaterinovka au posibilitatea să aleagă la care școală din orașul Cimișlia să învețe. Un microbus școlar transportă elevii la gimnaziu cu studiere în limba rusă din Cimișlia, alte două licee la Ion Creangă și Mihai Eminescu cu studiere în limba română. Я учился тут с Машей, а потом мы вошли в Чимишлию. И мне было легче в Екатериновке, но в Чимишлии чуть-чуть тяжелее. La Cimișlia învățăm limba română. Este important să așteptăm noi autobuz, dar nu autobuzul pe noi. După reorganizarea școlilor din raionul Cimișlia, pentru transportarea elevilor au fost puse la dispoziție 14 autobuze și microbuze școlare. Deși le vine greu să se trezească mai dimineața, elevii recunosc că totuși este mai bine să învețe la o școală mai bună. Îmi pare bine că am venit la o școală mai bună, toți colegii mă stimează, mă simt comod, cu profesorii mă împac. Liceul Ion Creangă din orașul Cimișlia este una dintre instituțiile cu statut de școală de circumscripție. În ultimii ani, numărul de elevi care își fac studiile aici a crescut de la 550 până la aproape 700, devenind cea mai mare instituție de învățământ preuniversitar din raionul Cimișlia. În această școală vin copii din mai multe localități. În primul rând vin copii din școlile arondate, cum ar fi Gimnaziul Cimișlia, Gimnaziul Ekaterinovka, Valea Perjei, dar vin copii din foarte multe sate care solicită să-și facă studiile în școala noastră, cum este Hârtopul, Curmijir, Porumbrei și multe alte localități. În perioada anilor 2013-2015, în raionul Cimișlia au fost reorganizate 12 instituții de învățământ, din gimnazii în școli primare grădinițe și respectiv din licee în gimnazii. Astfel, numărul elevilor a fost redus în jumătate, de la 10 la 5.